La bună întâlnire, dragilor și dragilor! Este ora exactă, aici, București, România, ora exactă. Iar dacă suntem TVR Cluj și TVR 3, am venit la București, la Bulivar, da, pe Calea Victoriei. Aici îmi place un proiect. Nu imobiliar, nu sunt în zona asta, în zona sportivă. E vorba despre proiectul CSM București. Ce mi-am zis? Telefon, sunat. Alo, domnul director? Da. Vă interesează o poveste? Ce poveste? Poveștile lui Pilu. Oh, de când te aștept? Hai la București. Se dăm la bună întâlnire. La bună întâlnire, domnule director. Bineînțeles. Și vă mulțumesc că vreți să răsfoiți o filă în poveștile lui Pilu. Mare plăcere. Proiectul CSM București. Aveți mai multe cărămizi. Volei, basket, karate, șah. Nu. Handbal, karate practic eu personal. Da. Avem 7 ramuri sportive. Volei, handbal, basket, rugby, ca jocuri de echipă. Și sporturi individuale, atletism, șah și moto. Dar aici o cărămidă numită handbal, fie ea cărămida aceea o cărămidă feminină sau o cărămidă masculină, e bine pus la punct. Începe să simte miros de rezultat. Ne străduim și noi. Da. Și rămânem în zona handbal. Dumneavoastră veniți din sport. Ați fost karatist, ați lucrat în sport și rămâneți în sport. Director general CSM București. Eu am citit proiectul dumneavoastră de pe site și după ce l-am răsfoit cu atenție, am avut o filmare, Poveștile lupilor, la Baia Mare, cu Nea la Scârpană. Și l-am întrebat și îmi cer scuze că fac o introducere puțin mai lungă ca de obicei. Nea la Scârpană, ce părere ai de CSM București? Și îmi spune, Pilu, proiectul e bun. La echipa acum nu-mi place, dar proiectul e bun. Acest dialog m-a făcut să iau telefonul și să vă sun. Proiectul e bun, dar la echipă nu-i place. Bine, e părerea domnului la Scărpană, dar de acolo am plecat eu și de aceea am vrut să vă cunosc. Ce e proiectul CSM București? Când v-am auzit în vara lui 2014, spunând vrem 40.000 de copii, rețin eu greșit? Sau undeva? Sau... Ținta noastră, dacă vorbim de Centrul de Copii Juniori, proiect început în 2013 octombrie, e să ajungem anul acesta în jur de 12.500 de copii și juniori. În București avem în jur de 300.000, 320.000 de elevi în preuniversitar. A. Sunt mai multe cluburi în București. În schimb, noi am putea gestiona la cele 7 ramuri sportive un număr de 10.000 de copii și juniori care ar putea practica în mod continuu și susținut. 10.000 poate gestiona din punct de vedere tehnic, organizatoric. Ce se mă pune? 10.000? Da. Așa bază sportivă bună aveți. Din punct de vedere al infrastructurii, proiectul e gândit în parteneriat cu Inspectoratul Școlar al Municipiului București. Și am identificat unități școlare unde sunt baze sportive, săli de sport, dar care permit practicarea sporturilor. Când v-ați desenat acest proiect, CSM București, și vorbim de 10.000 de copii, pe câți ani l-ați desenat? Cum ați împachetat acest proiect al dumneavoastră? Nu ad literam Constantin Căliman. Proiectul, ideea CSM București, ca tată în nația asta să vadă un proiect, să zicem, sănătos, ca orice om să înțeleagă ideea de mișcare. Te-ai mișcat, e sănătos, țara crește. Și aici nu mă refer la medalie, caz de față, handball Final Four. Să ne mișcăm. Un alt mare sportiv spunea, Pilu, suntem o nație de sedentari. Cam mare dreptate. Cam mare dreptate. Și asta este ca urmare a unui lung proces de ignorare a fenomenului sportiv, pentru că din 90 încoace, practic, din punct de vedere organizatoric, nu am mai făcut niciun pas față de națiunile de pe lângă noi, care au evoluat, noi am regresat.
Și din punctul ăsta de vedere, cea mai clară cifră este numărul de practicanți. România sunt la ora actuală, la cele 68 de federații, 250.000 de sportivi. 125.000 de sportivi sunt la fotbal, rămânând ca jumătate, 125.000 să fie la cele 67 de ramuri. Avem, de exemplu, gimnastică, care au câteva sute. Gimnastica care a fost mândria noastră. Și din punctul ăsta de vedere, putem spune că, într-adevăr, suntem acum o națiune leneșă, sedentară și, din păcate, lucrul ăsta o să vedeți că o să se reflecte și în economie, pentru că, până la urmă... Dacă nu ești sănătos, exact, nu poți să mergi. Da. Eu am o idee a mea. Noi, dacă vrem să fim o țară puternică cu o economie performantă, trebuie să avem o națiune educată și sănătoasă. Dacă nu avem lucrurile astea, nu putem emite nicio pretenție. Dar să ne întoarcem la sport, în 2013, când am venit în această funcție, pentru că clubul este fondat în 2007, a fost ideea de restructurare și reorganizare a clubului. El a fost fondat, practic, de către Consiliul General al Municipiului București pe ideea de a forma echipe de juniori și de a promova centre de copii și juniori. Și venind din Ministerul Educației, mi-a fost oarecum ușor, pentru că deja lucrasem în Ministerul Educației pe niște proiecte și eu cred, și multă lume a înțeles lucrul ăsta, viitorul sportului în România este în școală. Aici ar trebui să dezvoltăm asociațiile sportive școlare, să găsim finanțare pentru activitate și în viitor o să vedeți că cu cât vor fi mai mulți practicanți, și nu mă refer la performanță, pentru că dumneavoastră spuneați de Final Four, performanța este o rezultantă a educației în timp. Da. Noi trebuie să practicăm sport pentru a inocula sentimentul ăla de plăcere, da? De a veni cu plăcere la ora de antrenament și de a juca cu plăcere handball, de exemplu. Da, dar aici deja împărțim în două categorii, domnule director. Proiectul CSM, cazul CSM București, există CSM-uri, că dacă te duci într-o tribună și strigi hai CSM între două echipe, CSM, dau un exemplu, ia CSM București. Sunt construcții noi. Unii pot să le spună construcții politice. Pot să spun. Cluburile și în Franța și în Germania... Întrebarea mea era, pot să spun? Pot să spun. Nu pot să spun. Nu, pentru că eu cred că așa cum... Vă întreb, Clubul Sportiv Municipal politic, București este o instituție publică de interes local a municipiului București. Da. Deci sunt foarte multe cluburi în Europa care sunt finanțate de către consiliile locale. Uitați, de exemplu, Real Madrid este finanțat de către primărie din Madrid. Da. Da. Dar câte procente? Nu foarte puțin. Știți câte tricouri s-au vândut cu Ronaldo când a semnat cu Real Madrid în 30 de minute? Câte tricouri s-au vândut cu Novak când l-ați luat la CSM București? Real Madrid înseamnă și business. Da. Păi, înseamnă vedeți. Și istorie. Da. Înseamnă cultură. Spui Real Madrid, regalitatea în Spania. Când spui CSM Iași, CSM București, nu știm. Proiectul e ok, dar istorie, pachet, nu este. Nu există, pentru că aveți foarte mare dreptate. E un club relativ nou. Dacă vreți, de exemplu, din punct de vedere al marketingului, ca potențial, să comparăm Real Madrid cu Steaua sau cu Dinamo. Dar eu vă repet, în afară de fotbal în România, care este o industrie, după părerea mea, celelalte sporturi, nu numai că nu sunt atractive pentru sponsori, pentru că legea sponsorizării este inexistentă, dar pârghiile pe care un manager ar putea să le utilizeze, practic, sunt inexistente pentru că nu putem lucra. De exemplu, nu în România, dacă eu vreau să sponsorizez o entitate sportivă cu 100 după de euro... După o săptămână te ia DNA-ul. Nu. Nu? E o mare problemă. Pe fondul crizei economice, cam toată lumea, în afară de companiile multinaționale, au balanțele pe un plus foarte subțire sau pe un minus. Păi dacă dau 100 de euro sponsorizare la un club, deja trebuie să mai plătesc 16% impozit la stat. Tot.
Chiar în lumea asta, discutăm lucrurile astea cu sunt de neînțeles. Directorul de la Club Volei Municipal Zalău. Ce se întâmplă când CSM-ul, când Consiliul Local nu mai poate să subvenționeze? Dispare sportul? E o mare problemă. În România. Nu vorbesc de CSM București. Dispare sportul în România. Și atunci, cazul dumneavoastră, aveți jucătoare de performanță din străinătate, aveți și jucătoare românce, dacă mă refer la echipa de handbal feminin, la fel și la echipa de băieți, de afară și din țară. Dar restul? Ce se întâmplă cu copiii aceștia, care îmi spuneați 10.000? Să... Cu dascălii din... E o problemă de continuitate. Eu am explicat foarte clar, pentru că am... și o aveți și pe site, o strategie pe care am gândit-o pe un termen mediu și lung. Copiii ăștia care au venit spre CSM București, poate 25% dintre ei vor îmbrățișa marea performanță în 4, în 6 ani. E bine. De acolo se vor cristaliza nuclee și eu sunt de acord că foarte mulți sportivi vor pleca de la CSM București, că nu pot juca în echipă la CSM toți. Indiferent de disciplina. Dar ideea de bază și care a fost înțeleasă de Consiliul General este de a promova educația prin sport, pentru că este una a practica sportul în mod continuu și susținut și altceva legat de performanță. Și aveți foarte mare dreptate și eu am subliniat lucrul acesta. Continuitatea finanțării, da, mult puțin cât este, este esențial. Să nu mai avem ghinionul, cazul nostru, Olchim. Deci CSM-ul să devină Olchim. HCM Baia Mare să devină Olchim. Să nu avem bucurii și la 24 de ore, știți, am închis la magazin. Aici, aici într-adevăr, ați punctat foarte bine. Din punctul ăsta de vedere, poate politicul ar trebui să înțeleagă că finanțarea la timp și în mod continuu și susținut, da? Dar o lege nu e... și odată la 7 luni, da, poate genera, da, poate genera în viitor, da, o emulație suficient de mare pentru ca sportul, nu numai handbalul, toate sporturile să aducă în arene foarte mulți spectatori, să devină o pasiune, fan suportul să lucreze, marketingul să poată lucra. Gândiți-vă că am învățat, i-am învățat pe oamenii ăștia să înțeleagă jocul de handbal. Noi, pe europeni, noi am învățat handbalul. Și acum ei vin și ne dau lecții nou. Dar nici mai, numai la matineu. Deci nu se poate. Ceva am făcut greșit. Aveți întâlniri și cred că aveți și cunoștințe cu oameni politici. Să se construiască o lege a sportului, să nu mai comentăm. Eu am oarece reticențe în acest sens. Da. Eu vă spun doar atât. Nu văd continuitate. Da. Eu vă spun doar atât. Un premier curajos care ar putea să-și asume un proiect național de relansare a sportului în România ar putea spune în felul următor: dom'le, hai să lansăm sportul exact cum era în perioada 60-80. Da? Să-i spunem că nu era vorba de actualul premier, era vorba de curaj. Ca să nu oricare, se cumva. Oricare deci, premier. Da. Sigur. De exemplu, ați fost la Bucharest Trophy, am avut invitat Michael Widerer, secretarul general IHF. Am avut o întâlnire cu domnul premier Ponta și m-a întrebat și am răspuns foarte franc cum văd eu relansarea sportului. Să nu spuneți că v-a înțeles. E foarte simplu. Foarte simplu. V-a înțeles? Nu știu dacă a înțeles. M-ar mira. Da, da. Deci la basket, el e cu coșul. Se aruncă la coș. Nu, cred că înțelege. Problema este că în perioada asta cu siguranță aveau alte priorități. Dar, repet, viitorul sportului în România este dezvoltarea sportului în școală. Singurele pârghii care sunt acum o la dispoziție... O oră de sport pe săptămână, dezvoltarea... Nu e educația fizică. Nu, educația fizică este... Separat. Să înțelegi educația fizică în școală și să te duci în sală sau pe pistă. Asociațiile sportive care sunt constituite în proporție de 80% după știința mea, la unitățile școlare din România, ar putea fi găsite soluții de finanțare și câteva ramuri de sport să fie obligatoriu îmbrățișate de către elevi, da? Și eu am o idee a mea pe care cred eu că este una cea mai sănătoasă. Haideți să aflăm ce idee aveți. Deci, cred că la, până în clasa a patra ar trebui cel puțin două sporturi, unul de echipă și unul individual.
Iar la gimnaziu, deci 5-8... Un sport de echipă până la clasa a patra? Exact. Da. Obligatoriu, da, un sport de echipă, și la dorință, dar încă un sport care poate să și-l aleagă. Pentru că o asociație sportivă școlară, vă dau o școală clasică cu 800-1500 de copii, dar care o sală de sport, o pistă de alergare. Nu vorbesc de bazine, de not, de ceea ce ar trebui să avem, da? E foarte greu. De apă caldă. Da, da, da. Domnule premier. Am putea ca în 2-3 ani asociațiile astea sportive școlare pe organizarea unui campionat național școlar, pentru că noi aici suferim, da? Cluburile sportive școlare, din păcate, sunt structuri în Ministerul Educației care ar trebui, dar nu prea fac selecție, din vari motive. Ba că nu îi lasă directorii să intre în școală, ba că sunt unele interese ale unor cluburi private, sunt ce multe. Da, dar asociația sportivă a școlii ar putea avea acces direct la infrastructura care e proprie, ar putea fi ajutat de Consiliul Local, Consiliile Generale, Consiliile Județene, sponsori, asociațiile de părinți, Ministerul Educației să dea o sumă pentru finanțare per capita, de exemplu, la asociațiile sportive școlare. Și o să vedeți că... Dar aici ce ați vorbit noastră e vorba de localități cu oarece populație. Și în mediul rural se pot dezvolta asociațiile sportive școlare. Vă spun sincer. Gândiți-vă la campionii, foștii campioni olimpici, să spunem, cu vârste între 40 și 60 de ani astăzi în România. 80% sunt veniți de la țară, din acei campioni olimpici. Eu sunt convins că cel puțin 30-40% din localitățile din zonele rurale comune, da, mai dezvoltate, pot întreține și susține activitatea unei asociații sportive școlare. Sunt primării ce au buget să-și plătească gazul. Nu este adevărat. Nu este adevărat. Nu, bine, bani pentru întreținere întotdeauna, toată lumea a urlat. Domnule, dați-ne bani că avem nevoie de gaz, de apă, de toate astea. În schimb, fonduri sunt. Da, fonduri sunt, în schimb, nu le prioritizăm. V-a prins domnul Călimar, da, auziți, aveți fonduri. Da. Și asociațiile astea sportive școlare ar putea readuce sportul acolo unde este locul. Haideți în sală. 40 pe 20, aveți două echipe. Chiar apropo, cum s-a rezolvat ceva cu acel meci Craiova-CSM? Suntem... Sau încă nu s-a rezolvat nimic? Încă nu. Am făcut un memoriu la ministerie. Aveți două înfrângeri atunci. Când noi vorbim astăzi, aveți două înfrângeri. Da. Alminte spuneam, deloc la fel cu echipa prietenă și rivală HM Baia Mare. Că atât băieții merg bine și la fete. Eu sunt convins, chiar astăzi trimitem la EHF, la Curtea de Arbitraj, memoriu. Eu sunt convins că cele patru puncte ne vor reveni. Da, da. Și nu este o ambiție personală a mea. Ne puteți spune ceva? Ce s-a putut întâmpla? Că oricum, e foarte ca clar, șef, a schimbat pe ce? Băi, ce s-a întâmplat acolo? E foarte clar că și nu contează din ce motiv. Nu am avut ecusonul la gât, dar cei trei tehnicieni pe banca tehnică. Dar este foarte clar pentru mine că noi am întrunit toate condițiile conform regulamentelor federației ca acei tehnicieni să stea pe bancă. Practic, articolul din regulamentul de organizare și desfășurare a activității observatorului care îi permitea, practic, să-i trimită în tribună, e necorelat cu celelalte regulamente și a fost înțeles greșit de către Craiova. Mie îmi pare foarte rău că s-a ajuns aici. În sport, dacă nu există înțelegere și fair play, nu mai există nimic, practic. Mizele noastre acum s-au mutat și știu că și în plan politic au fost presiuni să nu cumva să cedeze, pentru că noi am avut o discuție cu Craiova și le-am explicat că nu e tocmai fair play ceea ce vor ei, atâta timp cât au luat bătaie cu 28-16, să ne ia acele trei puncte pe fondul unei penibilități. Dacă nu v-ați dus cu
cu un pet, că nu mai sunt sticle, acum cu un pet cu Zyber să înțeleagă și ei despre ce e vorba în propoziție, da. Și, și practic noi am fost depunctați pentru că nu am avut antrenori cu contract, da, ceea ce este total greșit. Ei au contract, au legitimații, iar pe legitimațiile lor scrie foarte clar că această legitimație conferă dreptul de a sta pe banca tehnică și de a intra pe teren la toate meciurile oficiale. Și aia nu am emis-o noi, a emis-o Federația Română de Handbal. Păi și atunci, mâine, poi mâine o să vină, domnule, dacă nu ai șapcă, treci în tribună. Și eu alți imediat, vreau și eu 3-0. Dar până a trece dincolo de hotare, n-ați discutat cu conducerea Federației Române de Handbal să nu se ajungă iar să avem o pată. Că indiferent de rezultat, pozitiv sau negativ pentru CSM București, sau viceversa pentru Craiova, este o pată pentru România. Este o pată. Eu le-am explicat și conducerii Federației și conducerii Ministerului. Hai să ne spună rufele aici. Da, Ministerul Tineretului și Sportului, noi am făcut un memoriu și acum s-a dat o hârtie, către, o adresă către Federație, prin care se solicită rejudecarea cazului. Pentru că cei de la Minister au înțeles, practic, necorelarea regulamentelor și nu se poate ca o să mutăm jocul sportiv din teren în, la comisii și la... Și acest punctaj contează la finalul acestei ediții de campionat pentru că depinde câte jocuri veți avea la București din, în play-off. Exact. Da. Perfect. Intrăm în sală. Cu ce vreți să vorbim? Cu fetele sau despre fete, despre băieți? Cu ce doriți? Fetele, că... Acolo sunt campioane mondiale. Da, acolo e interesul mai mare. Ce să vă spun, odată cu dispariția Olchimului, care, după părerea mea, eu știu, toată lumea regretă, dar nu mai putem face nimic. A, dar puțin îl vreau pe Dan Diaconescu, președinte la Olchim, așa că da. nu putea să... Pentru că Olchimul era istorie. Era normal ca în România să mai apară proiecte care pot fi aduse la nivelul Olchimului. Eu personal, când am venit în 2013, nu am mai avut ce face, pentru că în iulie practic echipa era constituită. Deci sezonul 2013-2014. Da, și în perioada de cantonament. Da, am jucat cu ce lot am avut. În schimb, începând din decembrie 2013, am lucrat la proiectul de a aduce sportive de valoare. Și uitați că am reușit. Tolnai Vizitiu atunci la început. Tolnai Vizitiu, Ana Mane a venit de la Crim în iarnă, primăvară. Și a transferat-o vară... pe Mihai Lativa, dar de la Craiova. Da. Și după aceea jucătoarele străine de poartă până în față. Și o să vedeți că deja avem în curs de semnare câteva contracte și o să avem un lot sezonul următor. Cred eu mai puternic ca Olchimul. Pentru că dorim să câștigăm campionatul anul acesta, să jucăm în Champions League anul viitor, vrem să jucăm în Final Four și poate să câștigăm în Final Four. Vorbim, suntem la începutul lui 2015, vorbim de Final Four CSM feminin în ce an? 2016. Da. Domnul Bala, atenție, că nu e loc numai de una. Iar, domnul Bala fiind omologul dumneavoastră de la Baia Mare. Iar noi avem ambiția și sper să și reușim ca în perioada 2017-2020 să luăm Final Four-ul în organizare la București, pentru că va fi construită sala polivalentă. Dacă nu prima repriză, haideți să jucăm în frumoasă sală de la Cluj. Probabil. Haideți să... și sala cu 12.500 de locuri va... aduce foarte multă lume lângă echipă, sper. Vă dați seama și celelalte trei echipe, dar eu mă bucur la fel, indiferent ce echipă că va fi, doar să fie din România, celelalte trei echipe o să mai duc la rândul ei spectatori. Categoric. Vorbeam de proiectul HCM Baia Mare versus CSM București, las că Spana era încântat. Și vă dați seama, nu a spus faptul și v-am spus și înainte, discut despre handbal. Luat în paralel HCM Baia Mare, îmi spuneau, echipa e bună la București, dar primul șapte. Dacă CSM București trecea prin ce a trecut și trece HCM Baia Mare, n-aș fi văzut-o bine. Și venim la valoarea jucătorilor. Faceți investiții, aveți proiect 2016 și din două, trei greșeli,
acest proiect se poate prăbuși, proiect de medalie, de titlu, nu proiectul în sine. Dar din două, trei greșeli. Știți cum e în sport, nu poți anticipa accidentări, dar le poți preveni printr-o medicație sănătoasă, programe de pregătire, da, coerente și bine pus la punct. Eu cred că foarte multe din accidentările de la Baia Mare sunt chiar pe fondul acesta și am și informații că din cauza asta. Reîntorcându-ne la noi, noi ne jucând în cupele europene, am renunțat să mai efectuăm câteva transferuri anul trecut, deci pentru sezonul ăsta, pentru că bugetul n-avea rost să-l cheltuim pe jucătoare foarte bune care să nu joace. Și cred că ce avem noi acum ne permite să luăm titlul acum. Ce să vă spun, Oana Manea nimeni n-a anticipat că va avea accidentul care l-a avut. Tivadar la fel. Și a suferit o intervenție chirurgicală, Vetkova la fel. Ei, lucrurile astea, totuși, a mai avut ceva jucătoare care să le compenseze. Aveți o campioană mondială de juniori? Da, Bianca Bazaliu este o jucătoare de mare viitor. Și vreți chiar... să mai aveți și altă campioană mondială? Da, o avem și pe Mădălina Ion, portărița de la echipa campioană mondială. Și chiar ne dorim câteva jucătoare și de la Cluj. Și domnul Pan are dreptate. Dar pentru sezonul 2015-2016 o să vedeți că se vor schimba foarte multe, pentru că suntem conștienți că nu putem aborda și Liga și Champions League și campionatul fără să avem un efectiv sănătos. Și vom avea un efectiv sănătos. Vorbeam cu Vlad Caba și îl rugam să mă ajute să-mi explice ce înseamnă handbalul, să fim buni în handbal noi. Ce nu contează, dar să ieșim în Europa. Nu contează cât jucăm, cu cine jucăm, de ce jucăm, dar să jucăm cu echipe din Europa. Eu am o mare reținere și pe mine mă doare că avem foarte multe jucătoare străine. Și nu avem jucătoare din România. Dar mă întorc la cifrele despre care am discutat. Din păcate, suntem acum în această formă, cu mai multe jucătoare străine decât românce. Eu vă garantez că CSM București în 3-4 ani va avea în proporție de 80% jucătoare românce de foarte mare calitate și care vor aduce rezultate. După cum bate vântul un sport peste 4 ani de zile, sportivul, aici deja vorbim de marea performanță spre înalta performanță, nu mai discutăm de sportul de masă. Sportivul din transferul marea performanță înalta performanță va face față valorii europene? Eu dacă handbalul românesc, să știți că este privit cu mare respect în Europa. Și eu mă refer... medaliile din spate și oamenii ce am lansat în handbal. Și potențialul și nostru e mare. Nativ suntem pentru acest sport. Eu spun ca un bezmetic lucrul ăsta, poate telespectatorii o să crede că sunt nebun. Dar nativ suntem pentru handbal. Nu avem nicio treabă cu basketul. Pentru handbal. Parcă îl simțim, e aproape. Naționala Danemarcei, Junior 2, au venit și au jucat aici. Cu echipa condusă de Mariana Târcă. Da, discutam cu oamenii din handbal de diferența dintre noi și ei. Toate fetele la ei, practic, și cu antrenorii danești de la noi discutam, ele provin dintr-un sistem foarte bine organizat. De la grădiniță? Selecția lucrează și dacă te uiți la cum arată, ce structură are, e o mare diferență. Domnul Călimar, au inventat mingea pentru grădiniță, au inventat mingea zero. Da, da. Asta ne lipsește. Și eu vă spun că, de exemplu, ceea ce construim noi la CSM București acum și sper din tot sufletul că cât mai multe administrații locale să preia acest tip de proiect, să avem, eu știu, în 8 ani, nu 7-8 mii de legitimați în handbal, să avem... 50-60 de mii, iar masa de selecție să fie mult mai mare și ce spuneam, e foarte important și eu vă asigur că o să facem efortul în acest sens, o să mergem în zonele rurale.
Și o să identificăm, da, aveți antrenori cu nas și experiență. Ei își dau seama dacă e pentru sport. Categoric. Îi aveți aproape de club? Să comunicați cu antrenorii respectivi? Mai... Noi avem acum la handbal 47 de antrenori care antrenează grupe de copii și juniori, plus în jur de 20 la echipele centralizate de juniori 1, juniori 2, juniori 3, juniori 4, divizia A, pentru că am construit un sistem piramidal și la băieți și la fete. E identic, dar domnul Căriman, pe mine mă sperie orice cifră, de ce n-a fost un artist în școală cu matematica. Deci sunt partener aici cu fostul președinte Traian Băsescu, deci n-am fost elev bun. Nu mă interesează că avem 20 de antrenori, sub nicio formă. Pot să fie 100. Să știe ce fac oamenii, ei să știe meseria. Acum, noi cu cifrele venim, avem 3 metri cubi, 7 o producția la hectar și grâu și astea. Cu asta sunt de acord cu dumneavoastră. Nația aceasta nu se mai mișcă. Nu mai avem idee de mișcare. Nu mai știm să comunicăm. Asta este problema. Cât spectatori... Eu am fost la meciu când ați adus Budugnost. Am venit de la Cluj să văd Budugnost. Și m-a plăcut. Da, dar nu erau bucureșteni în sală, problema mea. Asta era mare. Erau copii, dar nu erau... Spune, ce a venit aproape cea mai bună echipă din Europa. Gheorghe poate era la nuntă, de ce nu a venit cu Gheoru? Și nu-ți vine lumea la meci. Atunci avem o problemă mare. În 2013, în septembrie, jucam cu Sălile Goale, dacă mă credeți. Și e deprimant. Odată cu apariția în octombrie 2013 a Centrului de Copii Juniori, am început să le umplem cu copii. După aia au venit și părinții. Eu vă spun că încet, încet lumea va gusta din acest spectacol și va veni la sală. Uitați-vă și dumneavoastră la Cluj, pentru că urmăresc cu mare atenție, vechea sală polivalentă la jocurile de handbal, dacă vin 2-300 de... Vreți să vă spun ce s-a întâmplat la finalul lui 2014 în noua sală polivalentă? A fost un spectacol de muzică, sper, nu știu, muzică și poezie pentru un altul conducător, nu știu. Dom'le, s-a fumat în sala respectivă, s-a acceptat spectacolul, să fumeze în sală. Eu, ca un fumător, deci puteam să tac din gură la faza asta, nu să-mi spun nimic. Oricum, dom'le, să fumeze în sala sporturilor. Sau sala polivalentă, sau multifuncțională, sau cât de politică sau nepolitică e. Încotro mergem, domnule Căliman, că ne apropiem și de final. Încotro mergem noi, ca nație, ca sport. Și vă repet, îmi place proiectul CSM. Vreau să văd rezultate. Încotro mergem cu sportul. Așa cum e organizat acum, nu mergem spre direcția cea bună, dacă vorbim la nivel național. În schimb, ne străduim la CSM București să readucem sportul în școală. Pentru că eu cred că de acolo vor ieși viitorii membri ai loturilor naționale. De acolo putem avea în viitor oameni puternici, educați, sănătoși, care să facă performanță și în economie. Și cred că ați punctat foarte bine, politicul ar trebui să se aplece mai mult spre acest fenomen. Să bagi în seamă în sportul învățământ. Ceea ce lipsește sistemului este o carte fundamentală. Degeaba politicul ne asigură termopane într-un spital ce se dărâmă. Da. Ministerul Tineretului și Sportului, după părerea mea, este că ar trebui să implementeze o strategie națională de dezvoltare pe cel puțin 3-4 să fie respectată de orice om politic ce vine la putere. Deci sunt pârghii. Dacă această strategie ar fi asumată politic și aprobată de către Parlamentul României, indiferent cine vine la guvernare, să nu afecteze proiectul de dezvoltare, pentru că aici orice leu investit astăzi, de exemplu în copii și juniori, dacă nu avem continuitate de măcar 4-6 ani, rezultatele nu o să apară și banii ăia puteau fi cheltuiți într-adevăr pentru infrastructură, pentru străzi, pentru absolut orice. Trebuie continuitate și trebuie gândit o strategie națională. Domnule Căliman, vă mulțumesc mult. Acum nu o să vin de la Cluj în fiecare lună. Poate la meciuri ai separat. Vreau să-mi promiteți că peste un an vă întâlniți cu poveștile lui Filu și o să fac o selecție mică de vreo 3-4 minute. O vedem și discutăm după 365 de zile. Sunteți de acord? Cu mare plăcere. Vă mulțumesc. Dragilor și dragilor,
Am venit la București, CSM, ora exact. Aici, București, România, ora exactă. Mergem la Cluj și nu uitați ce vă spun, ca întotdeauna. Faceți sport!